Pentru a deschide oficial acest eveniment, în primul rând doresc să-i mulțumesc domnului director pentru sprijinul constant pe care îl acordă sectorului reintegrare socială. O conferință extrem de interesantă și anume familia, puntea spre reintegrare. Iar în continuare doresc să urmărim împreună activitatea de astăzi. Vă mulțumesc! Mă numesc Alexandru Gulei, reprezint Asociația Alternative Sociale. Astăzi vom petrece un moment, aș zice, atât de sărbătoare, cât și un moment în care vom avea ocazia să discutăm împreună despre ce înseamnă, așa iau cuvântul domnului director, ce înseamnă familia pentru fiecare dintre noi, ce înseamnă familia pentru deținuți și ce înseamnă deținuții pentru familie, în mod deosebit pentru copii. Alternative Sociale este membru a unei rețele europene dedicată tematicii copiilor cu părinți deținuți și poate împreună vom reuși să găsim astăzi răspunsuri la întrebări care nu sunt rezolvate nici la nivel european. Pe lângă activitățile uzuale, convorbiri individuale, consiliere, proiecte și programe de asistență specifică, anul acesta am construit o serie de activități care au avut în centru tema zilei de astăzi, familia ca punte spre reintegrare. Piesa pe care urmează să o vedeți nu este doar un spectacol, este o mărturie. Este rezultatul muncii intense și al unor momente în care cineva a spus pentru prima dată pot, reușesc. Reintegrarea nu începe în ziua liberării. Reintegrarea începe din interior, într-o replică rostită cu voce tremurată, într-un rol care te pune față în față cu vulnerabilitatea ta. E scris prea mic, nu, e prea jos. Pe toți dracii. Scrie Pepinu, eu sunt Pepinu. Și Pepino. Știi cine e Pepino? Nu sunt mii de Pepino. Exact. Toată lumea mă cunoaște. Toți mă știu. Toți au făcut din pane. Oh! Neputincioșilor! Pentru voi mă rog. Pentru voi întocesc oasele și ultima picătură de sânge. Pentru voi mi se scurge carnea cea abătută. Pentru că eu văd cum vermele perzanii vi se răsucește pe sub piele și vremea voastră încă nu vine. Încă nu. O, lume deșartă, cer revenit, pustiu, adormit. Pentru ce toate astea?
mult de inițiativă, pentru mine a fost o experiență foarte bogată și plină de învățături pe care le-am tras între noi, concluzii la care am ajuns împreună, pentru că aș dori să știți treaba asta. În mod normal, la un spectacol de teatru se lucrează o lună, 2, 8 ore pe zi. Noi n-am avut răgazul ăsta, motiv pentru care a fost un efort uriaș, în primul rând, din partea voastră, Claudiu, Gândurel și Dan. Aplauze, vă rog. În seara asta am învățat tare mult și datorită, pentru că e o premieră pentru ei din foarte multe privințe. În primul rând, de prima experiență. De ce nu e prima întâlnire cu publicul? E prima dată când stau în căldura reflectoarelor și a aplauzelor. Vă mulțumim tare mult că sunteți alături de astfel de inițiative. Vă mulțumesc vouă foarte mult. Vă mulțumesc foarte, foarte mult celor care au compensat. Andrei Curuca și George. Când El te va mângâia lin, sau când ultimul strop de vin, vei ști că ai greșit. Când pielea ta mă va cere pe mine, sau când El în brațe te ține, vei ști că ai greșit. N-am să mai știu de tine când pielea ta mă va cere pe mine. N-am să încerc să fiu altcineva. N-am să mai știu de tine când pielea ta mă va cere pe mine. N-am să încerc să fiu altcineva. Severitate! Copiază!